1, 2, 1, 2, 3, go! Pregătiți pentru această mini-provocare de 5 zile de astăzi până vineri, da? În care în fiecare zi o să aducem câte un mic principiu pe care să-l aplicăm în ziua respectivă și astfel să construim, dacă vreți, pas cu pas, cărămidă cu cărămidă, să aducem un pic mai multă claritate. Pentru că noi așa astăzi o să vedem de ce e importantă, dar înainte aș vrea să vă întreb așa pe o scară de la 1 la 10, unde 1 este confuzie totală, da? 10 e claritate totală. Unde vă aflați în momentul ăsta în viața voastră? Și puteți posta în chat de la 1 la 10, unde vă aflați ca și claritate. Clara zice 5. 4, 5. Ok. 5, deci cam pe la mijloc văd că e media. Bun, minunat. O să începem imediat și astăzi o să discutăm despre ciclul claritate-confuzie. O să vedem că până la urmă e un proces normal și o să înțelegem de ce. Însă, haideți să începem cu 3 respirații, da? Câteva secunde, doar ca să... E un exercițiu pe care îl fac de cele mai multe ori la întâlniri, ca să aducem atenția în interior, să ne focusăm, să fim atenți și prezenți. Da? Așa că vă invit să inspirăm profund. Și pe expir, relaxăm corpul, dăm drumul la toate tensiunile. Încă o dată, inspirăm profund. Și pe expir aducem prezența, atenția în corp, în inimă, ne conectăm cu emoțiile, cu senzațiile, devenim prezenți aici și acum. Și încă o dată inspirăm profund. Și pe expir dăm drumul la toate provocările, preocupările, chiar dacă e luni dimineață, nu-i așa, și sunt multe, de-abia începem săptămâna. Dar pentru astea 15 minute aproximativ, pentru că așa o să stăm în fiecare zi, da, e o sesiune concentrată, vă invit să fim atenți, prezenți, să venim în acest spațiu energetic până la urmă, pentru că este ok, învățăm, dar în același timp învățăm să și ridicăm vibrația, așa, ca să, pentru că o să vedem, claritatea are foarte mult de a face cu vibrația, cu starea energetică în care ne aflăm. Și o să vedem de ce confuzia tocmai vine din lipsa unei astfel de stări, de a fi într-o astfel de spațiu energetic. Bun, bine ați venit, dragilor, cei care ați mai postat, ați venit acum, începem. Și spuneam, astăzi primul principiu de la care plecăm este ciclul claritate-confuzie. Și vreau să vă întreb, de ce nu avem claritate sau de ce apare confuzia? Pentru că noi așa, cu siguranță, cu toții ați fost într-un spațiu în care aveam claritate, știam ce să facem, noi așa, după care, acum văd mulți dintre voi, da, undeva pe la 5, între am claritate, nu am. E bine, sunt două părți în noi, mă rog, avem multe părți, nu-i așa? Odată este sinele, da, sufletul sau cel care ne cheamă către expansiune, către a ne împlini potențialul, a face lucrurile către care inima ne cheamă, nu-i așa? Și de ce? De multe ori avem această chemare și auzim glasul inimii, dacă vreți. Pe de cealaltă parte avem mintea rațională, da? Să zicem că asta este mintea superioară, asta cealaltă este mintea rațională. Și care, nu-i așa, funcționează într-o măsură, într-un mod liniar, da? Pe baza experiențelor trecute, pe baza convingerilor, condiționărilor, a tot ceea ce am stocat acolo. Și atunci când avem o parte din noi ne cheamă și, apropo, v-ați simțit vreodată trași, că părți din voi trăgeau în direcții diferite? O parte își dorea ceva, o parte altceva. I s-a întâmplat vreodată asta? Da? Da? Super! Exact! Și pentru că astea două părți dintre noi, da, sinele, ne cheamă către expansiune, poți să faci aia, da, să facem lucrurile respective, către ce suntem chemați, mintea rațională, pe baza experiențelor trecute, spune, oh, asta nu se poate, n-am mai făcut așa ceva, da? Și asta, dacă vreți, confuzia este mecanismul minții, da, minții raționale, de a se proteja.
Da? Și de asta apare confuzia, pentru că o parte vrea ceva, o parte zice nu se poate. Și atunci e un mecanism de protecție care, pentru că dacă am merge pentru pe ceea ce ne-am dorit cu adevărat, dacă am avea acea claritate, mintea rațională se sperie. Da? Pentru că ne scoate din zona de confort, apar frici. De fapt, în spatele confuziei se află o frică. Și asta o să descoperim și pe parcurs mai mult în această mini călătorie. Însă am desenat aici un pic ciclul claritate-confuzie. Sper că se vede. Da? Confuzie, suntem într-o stare de confuzie și o să vedem ce e nevoie, asta o să discutăm și astăzi și mâine, o să vedem mult mai exact ce avem nevoie ca să ajungem în această stare de claritate, în care totul devine mult mai clar, mult mai limpede, suntem motivați, avem energie, după care acționăm, da? Și după o perioadă iar ajungem într-o stare de confuzie. Apoi, dacă parcurgem și vedem care este pasul, pentru că ce se întâmplă de cele mai multe ori când suntem în starea de confuzie și vrem să și mergem către claritate, către următorul pas, către a implementa ce avem nevoie să facem, cum spuneam, mintea rațională, mintea inferioară, începe tot timpul să aducă scuze, povești, că nu se poate. De cele mai multe ori revenim în spațiul ăsta. Poate ați căpăta și pe moment anumite stări de claritate, de motivație, de o energie superioară, dar n-a durat. Și atunci, pentru că am ascultat poveștile, scuzele minții, de multe ori am revenit în acest spațiu, în care este mult mai confortabil. Însă dacă învățăm că este, și ăsta este un principiu important cu care vreau să plecăm din discuția de astăzi, și anume că este un proces normal, firesc, să fim într-un spațiu de confuzie. Că nu este nimic în neregulă, da? Că este, spuneam, procesul natural, firesc, al minții inferioare de protecție. Și atunci când acceptăm asta ca pe, da, ceva firesc, nu mai punem atâta presiune pe noi sau ne judecăm de ce stă în spațiul ăsta, ce se întâmplă, e ceva în neregulă cu mine. Da? Așa că primul lucru la care aș vrea să contemplați astăzi, da, pe parcursul zilei, ar fi, e ok. E ok, sunt într-un spațiu de confuzie sau parțial confuzie, da, cum am văzut încă de la început. E ok, pentru că de mâine o să adăugăm elemente noi în această călătorie, vedem cum facem pași către claritate. Însă primul punct de plecare este să acceptăm, să înțelegem că e un proces normal, să nu ne mai luptăm cu el. Pentru că altfel nu facem decât să accentuăm această stare de confuzie. Pentru că atunci, de fapt, și o să vedem că de fapt avem claritate, ăsta o să fie un principiu în zilele următoare, deci că nu, da, dar nu-mi place, da? Pentru că e inconfortabil. Când căpătăm clar, nouă, de fapt, ne e frică de noi așa de multe ori să avem claritate. Unei părți din noi ne e frică să avem claritate. Și de ce? Pentru că apare imediat întrebarea, ok, vreau să fac asta, dar cum? Așa, mintea, pentru că mintea rațională, mintea fizică, scopul ei este să, da, e mintea logică, liniară, cum fac asta? Și atunci, imediat cum apare întrebarea, dar cum fac asta? Și pe baza, da, informațiilor din trecut, da, e greu, da, e dificil, dar trebuie să ieși din zona de confort, deocamdată cumul îl scoatem din ecuație. Nu este atât de relevant în această etapă. Da? Așa că spuneam, este un ciclu claritate-confuzie și el se tot repetă. E important să înțelegem că este de fapt o mare oportunitate. Că suntem în această stare de confuzie, e un lucru minunat. Da? Ca și perspectivă cu care să contemplați astăzi. Un lucru minunat înseamnă că sinele mă cheamă către expansiune. Pentru că dacă n-am avea confuzie și totul ar fi obișnuit, ar fi clar, ar fi tot ar fi așezat, ci sunt etape în viața noastră în care se întâmplă lucrul ăsta, da?
Dar să înțelegem că e un proces normal în care suntem chemați către următorul nivel, către următoarea next bold move, da? Mai mică sau mai mare, nu trebuie să fie neapărat un lucru care să, da, să schimbăm viața radical, însă dacă apare această stare de confuzie, să vedem ca pe o oportunitate, da? Că nu este ceva rău, între ghilimele, dimpotrivă, este o oportunitate de a ne deschide către chemarea sufletului, către următorul pas în evoluția noastră. Da? Și asta este ce vă invit să contemplăm astăzi, să facem pace, dacă vreți, cu această stare. Da? E ok, cum se simte? Da? De neclaritate. Și mâine o să construim pe asta. Da? O să vedem cum ieșim, ce avem nevoie ca să facem niște întrebări. Da? Mâine o să avem un pic de journaling. Dar astăzi, doar ca și deschidere, să înțelegem acest principiu, claritate-confuzie, că este un ciclu care se tot repetă de-a lungul evoluției noastre, vieții noastre. Probabil am făcut acest proces încă de multe ori, dar fără să ne dăm seama. Acum când aducem lumina pe el și îl înțelegem, putem să ne jucăm cu el conștient. Da? Și asta o să ne ajute pe mai departe, dacă învățăm odată cum facem acest proces conștient, parcurgându-l de la o etapă la alta în mod conștient, proactiv, în care suntem prezenți și înțelegem ce se întâmplă cu diversele părți din noi în acest proces și învățăm cum să gestionăm chiar și această tensiune interioară, conflict interior, și să nu abandonăm, dacă vreți, pentru că noi așa când vrem să mergem către claritate, dacă mintea inferioară spune că nu e bine, e inconfortabil, nu putem să facem asta, nu avem nicio dovadă, de cele mai multe ori, dacă observăm, avem tendința să revenim la ce este confortabil, la ce este obișnuit. Și pe moment ne simțim mai bine, mai relaxați, numai că sinele va, mai devreme sau mai târziu, iar ne va aduce acea scânteie, acea chemare. Așa că nu avem încotro, mai devreme sau mai târziu va trebui să facem pasul. Așa că pentru astăzi asta avem. Stăm un pic cu, acceptăm această stare de confuzie, perfect naturală. O zi minunată să aveți. Da, plină de acceptare. Da? Asta ar fi cuvântul pentru ziua de astăzi. Să acceptăm spațiul în care suntem, chiar dacă este un pic, nu știm ce se întâmplă, da? Poate un pic de confuzie, stăm cu acest spațiu.